Modernizarea corpurilor C1 și C2 ale liceului Ion Maiorescu a stagnat datorită contestării în primăvara anului trecut a licitației prin care se încredința lucrarea. Profesorii și elevii colegiului au avut o sărbătoare palidă în luna noiembrie, când liceul a împlinit 144 de ani de la înființare, dar nimănui nu i-a mai ars de sărbătorire. Atunci elevii și o parte din profesori au ținut să atragă atenția asupra îngrijorărilor, purtând de cusoane în piept sau pe mânecă. Ei bine, când părea că speranțele sunt încă departe, o veste bună a venit și pentru maiureșieni. La finalul lunii va avea loc o nouă licitație pentru încredințarea lucrărilor de renovare a corpurilor C1 și C2. Așteptăm o întâlnire cu domnul primar, cu conducerea municipiului, să aflăm în ce stadiu se află promisiunile făcute pentru reabilitarea, pentru reconstrucția liceului. În momentul de față sunt încă 9 săli de clasă în care condițiile sunt deosebite de neprielnice pentru un învățământ de calitate. Îmi pun întrebarea, când va fi adus la realitatea pe care o cunoaștem noi? Când acest liceu va da elevilor posibilitatea să învețe în clădirile și în sălile vechi, pentru că elevii noștri nu au posibilități. 31 ianuarie este data noii licitații, la care vor participa mai multe firme din Giurgiu și din alte județe. Lucrările sunt atribuite pe durata 5 ani, termenul fiind unul mai mult decât dezarmant pentru toți elevii și profesorii care așteaptă să se mute în clase noi.